Și astăzi este o zi foarte importantă, așa marcată e. În lumea largă. Pe data de 11 ianuarie e marcată Ziua Mondială a Rezervațiilor Naturale. Scopul acestei zile este să accentueze importanța protecției și conservării unor habitate și specii naturale importante care cuprind complexe ecosisteme terestre sau acvatice. În Moldova, rezervațiile naturale se întind pe o suprafață de peste 8.000 de hectare. Să vedem care sunt cele mai importante. Țara noastră sunt înregistrate 63 de rezervații naturale, cu o suprafață totală de 8.009 hectare. 51 dintre ele sunt rezervații silvice, 9 sunt specializate în creșterea plantelor medicinale și 3 sunt mixte. Cele mai importante se numără rezervația naturală științifică Codrii, care este și cea mai veche, fiind fondată în anul 1971. În cadrul acesteia funcționează un muzeu al naturii, unde sunt puse sub protecție circa 1000 de soiuri de plante și numeroase specii de mamifere, păsări, reptile, amfibieni și peste 10.000 de specii de insecte. Principalele soiuri de arbori din pădure sunt stejarul pendugulat, gurunul și fagul. Rezervația naturală științifică Pădurea Domnească a fost înființată în 1993 și are o suprafață totală de 6.032 de hectare. Aici se găsesc 31 de specii de plante rare, 12 dintre ele fiind incluse în Cartea Roșie a Republicii Moldova. Rezervația este cunoscută și prin prezența a 5 zimbri. O frumusețe deosebită a naturii întâlnim și la rezervația naturală Prutul de Jos, fondată în anul 1991. Aproape două treimi din suprafața acesteia este ocupată de lacul Beleu, iar pe restul teritoriului cresc sălci, stuf și alte comunități de plante ierboase și lemnoase, caracteristice luncilor inundabile din zona Prutului Inferior. Lacul Faiului din raionul Ungheni este locul în care specia de fag este cea mai răspândită, comparativ cu restul rezervațiilor din Moldova. Aici putem admira copaci de fag cu vârste de până la 150 de ani și înălțimi de până la 40 de metri. Fiecare țară este obligată de a se îngriji de patrimoniul natural național pentru a asigura salvarea speciilor și habitatelor rare, cât și dezvoltarea ecoturismului local.